Alimentăm boliz. Îți boliz ăștia sau zis? Alimentăm bolidurile. Și astăzi vrem să facem un ATV vlog. Nu. Ha? Care e tău? N-am și ATV-ul meu. Ai și tu ATV-ul tău? Da. Da cum? Luăm pitate, nu contează. Pitate, eu dar nu mergi cu motocicleta, facem motovlog, ATV vlog. Nu, ATV vlog, fraților. Vrem să mergem pe Coclauri, să vedem, nu știu, poate și pe la Negritești, prin partea și ei, pe la Fântâna de Sare, pe la... Găsim noi pe unde mere, să mergem. M-aș baga o leacă cu el în apă. Tu știi că eu n-am fost niciodată cu Aniu pe un drum așa mai lung. Care e? Ăla micuț? Da. A. Da, că mare de unde. Mare n-ai de unde. Fiecare cu ce poate. Da, fiecare cu ce poate, normal. Uite, s-o strâns aici o grămadă de chestii de astea. Să le dau o leacă în partea asta, la altă. Da. Vedem, asta mai pornește oare? Pornește, cum să nu pornească? N-am mai pornit pentru ultima dată. Ultima dată a fost acum un an, cred că. Ce vorbești? La sfer de chei. La sfer de chei o luat-o. Du-te și adu poate fiu, că să nu sunt unici. Că... da. Dacă ne prinde noaptea și... Da, să mă ajut cu o leacă, la ceva. La și? La TV. Te ajut, cum să nu? Ca să vă scoate de acolo. Te-ai făcut plinul? Da, uite, se vede. Nu chiar plinul până în gât, dar aha. Mai mergea un litru, doi. Aha, perfect, cât un căput. Mamă, aproape 15. Mai rămas vreo 5 litri acolo. Da, îmi pare că e de 17 litri rezervor, dacă nu așa. Ma... Ui, bun, măcar dacă rămânem potmoliți, măcar să avem benzină. Sau dacă Doamne ferește și niște mă răstor, Doamne ferește, bate în lemn. Să nu mă răstorc cu el. Bate în ceva săc. A. Ia, ia, ia! Bolidu, ăsta e șmecheros. Am vrut să fac o mică modificare. A, că și mai durează? 5 minute. 5 minute? I-am dat pinionul ăsta jos și am vrut să bag un pinion mai mare, numai că nu l-am găsit. Trebuie să văd unde găsesc un pinion mai mare, să-i bag pe spate ca să nu forțez motorul și cutia de viteză. Aha, că el e prea mare, acum și prea puternic. Fugi prea tare, ai zis? Da. Dar în loc să mergi cu ATV-ul, mai degrabă merge cu bicicleta. Da, mergi cu bicicleta cu ATV-ul cu 120 și merg cu 220. Da, sper să nu ne prindă noaptea pe drum, că aș vrea să... Ai far? Aha. Și eu am far, dar aș vrea să fac și o baie în lacă, să mă bălășesc o leacă. Dacă tot ajungem pe Coclaurile cele, dacă tot ajungem pe la Negritești, mă bag întâi în sare ca să mă țină deasupra și pe aceea mă bag în asta, cum îi zice. În apă. În apă. Dacă mă bag în sare și pe aceea în apă, chestia e fenomenală. Și înainte de a pleca la drum, vreau să vă spun că există un lucru care îmi permite să mă distrez și să mă relaxez, și anume să joc sloturi la cazinoul meu preferat, Mr. Beat. Mr. Beat este o platformă importantă de jocuri de noroc care oferă o multitudine de sloturi uimitoare de cazino. Este un cazino oficial românesc care funcționează sub licența acordată de ONJN, Autoritatea Națională de Reglementare din România. Pe site-ul Mr. Beat puteți urmări cele mai bune evenimente din lume, puteți paria pe sporturile favorite, vă puteți bucura de interfața ușor de utilizat și o mulțime de funcții noi doar pe site-ul Mr. Beat. Mai mult de atât, cu site-ul Mr. Beat te poți juca oricând, oriunde și pe orice dispozitiv, fie că e vorba de Android, iPhone sau computer. Băieți, vă recomand cu încredere să vă alăturați site-ului Mr. Beat, să vă distrați și să vă încărcați cu emoții noi. După pauza de relaxare, cred că și fratele meu a terminat aici de montat rozeta. A terminat de montat pinionul, sau cum să-i zic, flanșa aia, pinionul și ala, lanțul. Și plecăm la drum, nu mai stăm absolut deloc, plecăm la drum. Parcă mi-o leac mai drăguț asta decât Aneu, dar Aneu e mult mai puternic și mult mai rapid, așa că nu o să facem schimb. Ioi. Rămâneți cu noi că nici nu știți și pierdiți. O să fac baie în lac
Dacă nu rămâneți cu noi, nu știți ce o să vedeți. Da. O să fac bai în lac. Și probabil o să mă bag și cu ATV-ul în lac. Sper să reușesc să mă bag cu ATV-ul. Așa mi-am propus de acasă, am zis că mă bag cu ATV-ul în lac. Dar nu știu dacă reușim. O să vedem. Îți dau drumul la Vali? Wow! Hai! Ai lumină, ai tătii? S-a oprit, a? N-ai benzină, cred că. Băi, păi de ce faci? Nici nu plecăm de acasă și deja... Yeah! Dă-i bătăi! Hai că ne vedem în față! Se vorghește, faci niște drepturi ea. E forțos, e forțos! Hai, domnule, în față! Trebuie să-l arate că e puternic. Mamă! Da, bă! Dă-i rapid! Hai în față! Și vorghești, domnule, iau-te! Ui, băiete! Strici pavele! Dar și scârțuri face. Ne-ai grapat paveliu. Îi dăm bătăi, a? Ha! Dar oare eu așa nu pot să fac eu cu aista în eu așa? Nu cred, a? Ia să-i dau ok la matahala asta mi. Yeah. Ia. Vorghești. Ia auză-l cum s-aude. Ia auză-l. Wow! Bă, dar eu nu pot să fac cu anii așa? De ce? Ieți-mi o leagă. Dă să încerc, bă, dacă pot să fac cu anii așa. Răstorni! Largi! Răstorni, stai să mă răstorni! Rămâne încă să-ți coadă! Băi, răstorni cu aici, cu pavel! Nu merge! Trebuie să fii jos! Ia-ți-o funii la tine, în caz de ceva mă tractez. Ha? Ia-ți-o funii să mă tractez în caz de ceva. O funie? Da. Dar hai, vii undeva. Pare că aveai tu, totuși tu aici, dar nu știu dacă mai este. Ba da, este. A, mă, una mică. Bun. Mergem, gata. Eu în față. Care faci gogoș?
prost. Aveam frâna pus. Ape! Ne-au dat cu praf, e gata. Mamă, care faci, gogoș, ne-au dat cu praf în ochi. Am avut frâna pusă, bă, care e și un opriș, care e și un opriș, care uite. Și eu avea, eram frâna pusă, nu știam ce nu trage. Iau și în spate. A fi sperat să n-ai probleme de acum. Eu am avut frâna pusă, bă. Bă, să duci și da. Eu nu știam de ce nu se mai duce mai mult de 70, dar era frâna pusă. Ia! Câinile! Trebuie să-i schimb bujia, cred că. Cu siguranță. Mamă, cu o mână, dacă... O mână ți-n telefonul, că n-am un suport. Dacă... Mamă, și praf îmi dă în ochi. Mamă, și prăfălăui, frate. Ia uite, nici măcar nu se vede nic. Ia uite, mi-a făcut părul un cap zigzag. Ia să vedem dacă reușesc să stau așa. Mamă, care faci, gogoș. Hai că vine, ușor, ușor vine și ea. Mamă, care faci, gogoș. O să ne prindă noaptea pe drum. Cu siguranță o să ne prindă noaptea. Cred că trebuie schimbată și bujia. Dar e frică că n-am stabilitatea, am numai o mână și mă enervează.
Mă răstorn. Îți dai zi și pești. Ia uite, chiar ați mă duc jos. Să aștept să duc în față, frate, că nu mai pot. Pot așa. Am gura plină de... de praf. Cauciucurile la mine, că e cam tar și mă zgudui. Dar pierd total, e bun. Acum pot și o mie liniștit pe câmp. E destul din alt. Am ajuns la lac, fraților, sper că... Uite, nu ne-au luat un prosop la noi, n-am luat nic. Lasă-l boal de câini, hai, dăm drum. Tu, dar eu... Hai tu, te ești jos. Aici, nu ești jos, aici nu mai urci la deal ca a tău. Hai! Acolo ajungem și... M-aș baga să mă bălășesc cu leacă. M-aș baga și cu ATV-ul, dar nu mai pot să-i cuplez 4x4 la ATV. Trage numai fața acum. Și merg ușor, ușor. E rău că n-are și o accelerație. Trebuia să ai o accelerație aici la Chișor. Aghe merge. Acolo jos, știți că e fântâna cu sari. Partea asta e... Wow! O fi cineva la stână? Sau nu o fi? Nu cred că e nimeni. Dar mă duc și eu în partea cealaltă.
Bă, unde mergem? În partea asta sau în parte și? Mergem în partea asta sau în partea aia? Mergem aici în vali? Sau mergem în partea aia? Ha? E curat acolo. Nici nu știu unde să merg. Hai în partea asta, la viață. Wow! La asta nu văd că nu-i nimeni. Oile sunt acolo, dar nu sunt șobani. Mă cred că dă-mi strungă și niște. Da, dar trebuia să mă duc pe parte și acolo la ăla, la aia de sare. Dar degeaba mă duc, n-am luat niciun nica. O să mă urc pe dealul ăsta, ce ziceți? Băi, băiatule, băi, e prea abrupt. Nu cred că reușesc. E abrupt rău, tare, nu așa. Oglinda ne-am spart-o. Cu siguranță o să ne prindă și noaptea. Și o să știu și ud. Dacă mă bag să fac baie, vezi și bilibistroși mă e. Acuș. S-a înșerbântat ăsta, nu glumă. Wow! Wow, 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 wow! Aici era o cabană, o ceva, o baracă, nu mai este, vă coloate aici. A să mă bag pe acolo cu el. În mlaștina așa e, să vedem. Aici cred că mă pot răsturna, da. Să vezi și driftul fac eu aici. Dar tăi trebuie să să lăs undeva aici telefonul, ia să vedem. Vezi și driftul fac eu aici în mijloc. Auzi-l că vine și el. Și vorghește și zici că ești în deșertul Sahara. Ui, ia, fă niște drifturi, stai să dau asta la o parte, stai să-l dau la o parte. Ia! Ia! Ia, mâncați așa, chișorii tăi! Uhuhu! Uhuhu! Mamă! Du-te-o mii de ani! Dă-mă să fac și eu, ei! Eu nu știu dacă știu să fac. Super marfă! Super marfă! Da-mă să încerc și eu! Hai să arunc sticla asta de aici, cu poate. Cum să faci? Așa se face. Scoate-l pe liber, pornește-l. Vezi cu ambreiajul, ca să nu-l oprești. Stai, accelerează. Și trebuie să te dai tot timpul în partea, așa. Hai, crie să te Cred că eu o să-ți
nu te duă în apă, măi, că n-ai să mă ieși de acolo. Ai făcut... Ai făcut praf, nu te mai văd. Să mă duc după el. Dacă nu rămâne el pe acolo. Vreau să iei funii să mă trag el pe mine, dar... Mare lucru să nu îl trag eu pe el până acasă. Gata, mă, că spări peștele. Pășalul, mă, las-o ușor. Ca ai să rămâi acolo. Stai, ălea, să-ți arăt ceva. O, știi, făcut. Ia uite acolo. Ce acolo? Săreau pești ca nu știu ce, dar nu se mai văd acum. Acolo în stufă. Păi las-o, boale. Serios, dar tu știi cum se vedeau? În continuu să vedeau. Mamă, cum se vede? Se vede fain? Se vede fain, da. Ia, uite alea. Mamă, smear. Uite alea ce s-a făcut. Stai să lăsă alea telefonul aici. Să vezi că mă uit dau odată două ori așa, trec. Să mă prind fain în cadrul de-asta. Mamă. Uite alea, știi pe el. Așa. Ia, stai alea. Am auzit, am auzit. Ui, mă mai duc o dată. Să stai lângă, așa, să mă primesc al lui. Ce țar fața de râs. Vezi, poate te răstoar, măi. Zăpăcitule. Poate îl bagă pe undeva când ne mai merge 4x4 și nici nu să-l mai pot scoate. Bă, dar ceva să întâmplă în pană? Nu mai tragi cum trebuie. A intrat apă în filtru. N-ai pană. Nu, lasă în pană. Nu ai, mă, pană. A intrat apă în filtru, că te-ai băgat prin apă. Nu, dar parcă nu și într-o parte așa. S-a și rupt cardanul. Poate rupte arvă planetară. Planetară? Ia de-i în spate. Planetara de pe... Las-o, boale! Ia-te ce-am găsit aici, ia! Ai
Fai de mine, așa praf ai făcut. Băi, măcar să ajungi până acasă cu el. Băi, nu credeam că se rupe așa răpidie, dar se rupe așa răpidie planetarele astea. Da, la cum îi dai tu să-mi iargă? Băi, las-o, boale! E bun că mai ai o planetare bună. Mai am una, nu? Da, ai luat două atunci. Doamne, ajută, mulțumesc lui Dumnezeu. Uuuh! Ce fain să vede. Dacă tot am ajuns aici, am stricat din nou ATV-ul. Era de așteptat. Adică, las-o încolo de treabă. Te dai odată cu el prin apă și prin astea și gata să rupi planetara, dar și planetarii are de șer, de aluminiu, de șis, de cupru. Ia uite, pornește intercooler-ul. Ți-l-am înșerbântat rău, e? Dar acum mergi mai fain la drifturi. Da, numai cu planetara. Numai cu una mergi dacă nu zici că nu e adevărat. Băi, dacă tot am ajuns până aici, eu zic să mă bag o leac și în apă. Da, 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 bag. Deja m-am dezbrăcat. Ia uite-mă. Deja m-am dezbrăcat, mă duc să mă bălășesc cu leac aici. Nu știu cât o fi de adâncă, nu o fi de adâncă, dar mă bag să mă bălășesc. Ai văzut și sări o pește? Eu am crezut că e vreun om pe acolo, am zis că și boala e balahuri, dinozauri. Da. Dacă trebuie să mă duc pe 10 metri. Trebuie să te duci și o gramadă. E caldă apa măcar? Dacă dau de părău. Dacă dai de părău, tot te duci. Adică am prins și un pește. Băi, ce cald e, bă! E caldă, dar nu e adâncă. De-mi poate mai prind un pește în vizor. Acasă nu e adânc. Când eram copil aici, veneam și făceam baie aproape permanent. Dar era mai adâncă apa pe atunci. Da, acum s-o colmătat, s-o... Aca, domnule. Aca, că s-o stricat. Acum trece iazul în picioare. A? Trece iazul în picioare acum. Deci? Da.
Dar și să ce te tarvi. Înainte aici unde am făcut noi drifturi era apă, da. Și era destul de adâncă. Era apă până aici sus. De acum. Deci dacă te bagai... Putea, sus tare era apă. Era până... Până aici era apă. Da, ceva gen. Da, sau... Cât de adâncă era? Aha. Dar s-aud pește cum sar. Sară, sărașii, că nu mai au oxigenă. Da, am prins unul când notai tu acolo lângă tine, o sărit un pește. Ei, da. L-am prins în vizor. Ia, hai să mergem de acolo acasă. Mergem, mergem. Da, deja s-a întunecat. Închem luna-i, aici, luna-i pe cer. L-închem aici pentru că s-a întunecat. Ne-am stricat așa TV-ul iară. Dar ca de obicei, când iasă TV-ul cu TV-ul, trebuie să-l strici. Dar trebuie să-l repari. Așa că mai degrabă să rămână la mine decât să-l strici. Da. Sper că v-au plăcut drifturile care le-am făcut. Sper că v-au plăcut. Dă-și tu o părere de ATV-ul ăsta. Băi, faină, merge. Să știu, nu e bun, dar și merge. Și cu rotanele este roz de Dacia. Roz de Dacia, de Ford. 13 sau 14? 14. Și așa este 13? Nu, tot 14, tot. Dar parcă e mai înalt asta. A, ia de aici, e cauciucul mai, mai mic. A. Bă, dar merge. N-am ce să zic, eu am zis că rămâi în urmă. Dar de unde? Că merge de bolale. Mm-hmm. Na, ne îmbrăcăm, ne încălțăm. Și cam atât vlogul pe azi. Nu mai filmez întoarcerea, că doar dacă o spăță și vreau să ne muște câini. Dar nu cred că ne mușcă niciun câini. Doar dacă rămân eu. Dar acum, dacă rămân eu, picăm cu el și fac. Cum mă tragi? Mă coroate. Ei, poți să-i trag, ușor te trag. Șopârț. Da, fraților, nu uitați să dați un like, un comentariu. Mergem acasă să repari, frate meu, dar nu azi mâine repară. Nu, nici mâine sărbătoare. Nici mâine sărbătoare, poi mâine repară ATV-ul. Mi s-a uscat gâtul. Și poate... Dar să mai facem voie șări. Mai fac voie șări tot pe aici, mi s-a uscat gâtul rău. Da. V-am pupat, pa, pa! Ai fost în apă, de ce n-ai băut o gură de apă? Da, ue! Wow! Wow! Mamă, care faci gogoș! Hai, mergem să vedem dacă mai reușim să ajungem acasă. Mamă, dar ce farul rea, mă! Tare, dar mă dă în toate părțile și n-am cum. Mă zăpăcește. Dar și faină e partea aia acolo de făcut driftul. E rău că e numai cu o bandă. Sunt cu două benzi. Afară e cald, e minunat, e extraordinar. Un vânt așa de cald. Dacă încearcă și-o frate mea să facă ischipiții. Dau, că i-aș da și eu, aș face o întrezire, dacă nu, da, n-am cum, frate, mamă,
nu mai văd nica. N-am cum. Pentru că trage-mă o roată și mă întâmplă de direcții. Trebuie să merg către el, către el. Fac un drift aici. Vine aici în față, bă! Vine aici în față. A? A, vin în coala la mine, fac eu. Hai și mă ajută să fac eu drift. Să-mi o leacă să fac eu un drift. Ia. Ceva frate meu, că s-a pus praful pe bă, ăla și cred că nu mai filma nimic. Faceți și voi drifturi? E fain, dar nu prea fain. E fain, dar nu prea.
pus telefonul în parte și ei. Gata, fraților, până aici că ajungem la asfalt. V-am mai zis o dată la revedere, dar data asta chiar vă zic adevăratul sens al cuvântului. V-am pupat! Pa, pa!